Capitala Letoniei. Vă dați seama, și jucat cu Letonia când era la Under 19, da? Foarte bine. Zi, care e capitala Letoniei? Unde s-a jucat meciul? La Voluntar, că a fost amical, vă dați seama. Păi, bine, și dacă s-ar fi jucat la ei, unde s-ar fi jucat Ovidiu? Deplasare, vă dați seama. Unde e în deplasare? La ei. Unde? La ei? Letonia, vă dați seama. În ce oraș? Capitala lor. Și care e capitala lor? Care e capitala lor? E Riga, Ovidiule, e Riga. Riga! Și cu Diriga? Nu, uite, îți mai dau o șansă. Ultima șansă. Ultima. Da? De unde izvorăște Dunăre? Da, vă dați seama. Dumneavoastră știți un pic de geografie, că vă cum întreați fomi totale. Vă dați seama. Am tras un pârț.